Ceea ce văd acum, ceea ce am în fața ochilor este de Doamne ferește Miami Beach, prieteni, așa cum nu vi-l prezintă nimeni sau cum nu vi-l arată nimeni. Priviți și voi, orașul a devenit cunoscut pentru legătura cu traficul de substanțe interzise. Aici avem 4 unei persoane. Într-adevăr, aici avem o concentrație mai mare de oameni ai străzii, cred. Zahărul predomină, adică oamenii aceștia nu pot fără zahăr, fără dulce, nu înțeleg de ce. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit în America, bine ați venit în Miami. Mă aflu pentru prima dată aici, sunt în Miami Beach, o să vă explic ceva mai târziu diferențele dintre Miami și Miami Beach. Ceea ce văd acum, ceea ce am în fața ochilor este de Doamne ferește, nu așa mi-am imaginat această plajă celebră, nu așa mi-am imaginat Miami, pentru că nimeni nu ne arată această latură. Priviți cum arată plaja, este, v-am spus, de Doamne ferește, nu-mi vine să cred. Pare că m-am teleportat în Bali. Priviți și voi ce arată toată plaja, undeva la 12 km de plajă. Nu știu ce să zic, pentru mine este un șoc. Sunt dezamăgit pentru că nu am intrat în apă până acum. Să ne înțelegem, aceasta este ultima zi pentru noi în Miami Beach. Suntem aici de 4 zile. Am tot așteptat, nu am vrut să filmez, am zis că poate am avut ghinion, poate așa am găsit în prima zi, dar și a doua, și a treia, și a patra, nimic nu s-a schimbat, așa că am zis că trebuie să filmez, să vedeți și voi cum ne-a întâmpinat celebrul oraș american. Asta este o pătură de alge, cam așa arată, fără editare, fără a truca sau a prelucra imaginile, imagini brute. Rămâneți până la final, o să fie un vlog interesant, explorăm orașul, orașele, le luăm la pas, vedem ce ne rezervă. Iar dacă încă nu v-ați abonat la acest canal de YouTube, vă rog să o faceți pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut. În continuare, nu uitați de like, de comentarii, de hype. Acum, haideți să explorăm. Acolo avem Salvamari, plaja este plină, bine, nu 100%, dar în proporție de 80%. Un alt lucru și aici, distanța este foarte mare, plaja este foarte lată. Cam același lucru avem și în România, în momentul de față. Sunt dezamăgit pentru că nu am intrat în această apă, adică nu mă atrage. Eu pe internet, pe YouTube, peste tot, chiar și la TV, am văzut imagini cu o apă cristalină, turcoaz, fix din această zonă. Pentru mine aceasta este zona 0 când vorbim de Miami Beach. Avem cazarea aici, pe malul apei, pe malul oceanului, lângă plajă. Am zis că o să ne relaxăm câteva zile, dar nu, poți să vii, poți să faci plajă și cam atât. Ieri era și mai rău, algere au până pe aici. Văd că au venit cu tractorul, cu o freză și le-au amestecat cu nisipul. Am zis să aștept de câteva zile ca această plajă să fie curată, să fie ca în filme, dar se pare că nu. În această perioadă a anului nu o să se întâmple. Acum, dacă vii în vacanță pentru o săptămână și ai parte de așa ceva, nu știu ce să zic. Cum vi se pare? Ce credeți? Ce spuneți despre asta? Știați acest lucru despre Miami? Eu nu, recunosc. Nu știam pentru că văzând doar lucrurile frumoase, nu am căutat și astfel de lucruri. Nimeni nu a îndrăznit să îmi prezinte și această latură. Dacă am fi fost în concediu, ne-ar fi afectat mai mult. Așa plecăm, mergem în altă parte, unde apa este într-adevăr curată. V-am spus, Miami este unul dintre cele mai cunoscute orașe din Statele Unite, dar ca oraș este relativ nou, a fost fondat oficial în 1896, deci are puțin peste 30 de ani. Înainte de apariția orașului modern pe care îl avem astăzi, zona era locuită de populații indigene, iar numele Miami vine de la râul în jurul căruia s-a dezvoltat așezarea. Orașul s-a dezvoltat cu adevărat abia după ce calea ferată a ajuns până aici. Văd că oamenii și-au făcut curaj și au întins prosoapele printre aceste alge. Persoanele cu care am discutat până acum în America îmi spuneau că este foarte greu să găsești plajă liberă. În realitate nu este deloc așa, poate așa a fost în anii trecuți. Nu știu, v-am spus, nu am mai fost în această parte a Americii până acum. Este pentru prima dată și pentru mine. Poți să vii liber, să-ți așezi prosopul și să intri în apă, să te bucuri de așa ceva.
Până la apariția căii ferate, zona era mai izolată și greu accesibilă. Trenul a schimbat totul, a adus investitori, muncitori, turiști și oameni care vedeau în sudul Floridei o oportunitate. La început aici erau câteva așezări micuțe, dar cu avantaje clare, climă caldă, acces la ocean și mult teren care putea fi transformat în cartiere, în hoteluri sau zone comerciale. O parte importantă din munca grea, de la construcții până la infrastructură, a fost făcută de comunitatea afroamericană, care a avut un rol important în ridicarea orașului. Miami Beach, prieteni, așa cum nu vi-l prezintă nimeni sau cum nu vi-l arată nimeni, priviți și voi, o mare plină de alge, un ocean de fapt, plin de alge, o pătură sau un covor, cam 50 de metri, poate 100 de metri. Aceste alge, dacă sunt lăsate prea mult, încep să miroase urât, motiv pentru care oamenii le amestecă cu nisipul. Cred că acesta este motivul, presupun. Unde este acea apă turcoază din filme? Se construiește foarte mult. Prețurile aici sunt de Doamne ferește, o să vedeți ceva mai târziu. În prima parte a secolului 20, Miami a crescut foarte repede datorită acelor avantaje pe care vi le-am spus mai devreme. Au venit foarte mulți turiști, investitori și oameni care voiau să se mute aici. Odată cu venirea lor au apărut hoteluri, cartiere noi și multe proiecte imobiliare. Prin anii 20 se cumpărau și se vindeau terenuri aici pe bandă rulantă, iar Miami era promovat ca un paradis tropical american. Plaja pe care mă aflu acum se numește South Beach, este vândută ca plaja perfectă, dar în realitate, în anumite perioade ale anului, apa și nisipul pot arăta dezamăgitor din cauza acestor alge, exact cum vedeți în aceste imagini. Primăria spune că cele mai mari concentrații apar de obicei între martie și octombrie, deci exact în sezonul cald. După cum vă spuneam și mai devreme, apa nu arată așa neapărat pentru că este poluată, ci pentru că sunt foarte multe alge brune aduse de curenții din larg. Problema este că se adună la mal, se descompun, miros urât și strică complet imaginea de plajă perfectă. Acum autoritățile spun că plaja este curățată în fiecare zi, atât plaja cât și apa. În realitate, din experiență proprie vă vorbesc, nu se întâmplă așa, adică suntem aici de 4 zile. Cel mult au amestecat o parte din alge cu nisip, chiar la mal și cam atât. Nu știu exact motivul, poate și pentru că ar fi o luptă cu morile de vânt, îmi s-ar spune. Nu știu exact, ceea ce știu este că dacă vii aici în această perioadă, dacă vii aici pentru a te bucura de apă, concediul tău s-ar putea să fie ruinat. Ai șezlonguri, ai saltele, ai corturi pe care poți să le închiriezi. Din când în când ai astfel de baruri, haideți să le numim baruri, unde poți să-ți cumperi ceva rece, o apă rece, poți să închiriezi așa ceva. Este momentul să plecăm de pe această plajă. Cred că am mers 5 minute de acolo până aici, eu merg repede, este destul de lată, după care există această porțiune verde foarte frumoasă cu palmieri care leagă plaja de oraș. Eu spuneam că se construiește foarte mult. Este și foarte cald în această perioadă. Bine că a intrat puțin soarele în nord, pentru că nu mai pot, mi s-a uscat gura, trebuie să cumpăr apă. Aici cumperi apă, o bei, după care trebuie să cumperi alta. Nu poți să mergi cu apa după tine pentru că se încălzește instantaneu. Văd că se lucrează și pe aici, peste tot. Îmi place foarte mult această porțiune care ține cât insula, cred că are mai bine de 12 km, poți să mergi într-un capăt în altul pe această faleză, haideți să o numim faleză, poți să alergi. La prima vedere pare sigur, toate că statistica spune altceva, dar în momentul în care ajungem la civilizație, să povestim mai multe. Uite ce frumos se vede de aici. Avem și restaurante, terase, de fapt sunt hoteluri care au piscină, au și aceste terase. Să știți că Miami Beach nu este un cartier al orașului Miami. Spun asta pentru că foarte multă lume confundă, spun Miami. Când spun Miami se gândesc la acest loc, la Miami Beach, la locul care apare foarte des în filme, în reclame. Ei bine, acesta este un oraș separat, aflat pe insulele dintre Miami și Oceanul Atlantic. Oraș care are aproximativ 83.000 de locuitori, nu este foarte mare, dar au primar, au tot ce trebuie, oraș în toată regula. Ia priviți, avem și taxiuri fără șofer. A plecat. O să vreau să ajungem pe partea cealaltă a insulei, undeva la 30 de minute de mers pe jos.
pentru a lua un ferry și a ajunge în orașul Miami. Explorăm și acea parte, acolo unde trăiesc oamenii normali. Pot să cumpăr ceva de băut de aici. De peste sandvișuri, pâine, salam, două tipuri de salam și cașcaval, $6,50, 6,50, cam toate sandvișurile sunt 6,50, $5 în suc, doze de cola, dar se vând 2, 4, 6 bucăți. Berea se vinde doar la pachet, adică nu o vând la bucată. Trebuie să cumpărăm 6 sticle, $12, 6 Corona. Același lucru și la Veronina Străzură, $6, 2, 4, 6 bucăți. Bere mică, acestea se vând câte 4 bucăți, 2 pentru 10. Apă, cea mai ieftină cred că este aceasta, 2 pentru $5, 3,89 una. Baxurile se vând 3,49. Fiji, 2 la $5, 2 sticle de 1 litru. San Pellegrino, $4. Nu, e tot Fiji. San Pellegrino, nu văd prețul. Scump. Bananele, 79 de cenți. Banana, cred că se vinde la bucată. Deci, $1,29. Aceasta este cea mai ieftină. Dintre toate orașele americane pe care le-am văzut până acum, Miami Beach îmi place cel mai mult. Ca oraș de vacanță, cred că este perfect, dar și foarte scump. Foarte scump. Cu toate acestea, cu noroc, noi am găsit o cazare decentă prin Airbnb, a €80 pe noapte, undeva pe acolo. Avem bucătărie, avem de toate. Am uitat să filmez. Acum v-am spus, vreau să mergem în Miami, pe partea cealaltă, pentru că încă nu am avut timp să ajung, să explorez și acolo, așa că o să explorăm împreună, după care revenim aici. Pe seară lucrurile se schimbă în această parte. Acum este și foarte cald, dar pe seară avem terase peste tot, muzică, voie bună, mașini scumpe, dar v-am spus, nu este ca în reclame, nu este ca în filme. Sau poate am ajuns eu în perioada greșită. Mă așteptam să văd ceva mai multe mașini scumpe, pentru că, așa spun toți, Miami, vezi foarte multe mașini scumpe, de milioane de euro, în stânga, în dreapta. Vezi foarte mulți oameni care merg la sală, într-adevăr, dar există un dar. Stați puțin să vedem ce avem aici, pentru că avem câteva opere de artă. Avem rinoceri, girafe, lei, tigri, maimuțe, care stau toate pe această bancă la o cafea, cred, o cafea sau un ceai. Avem și un iepure. Acum, toate aceste lucruri pe care le-am enumerat mai devreme sunt valabile, dar vă spuneam că există un dar. Dacă e să comparăm cu alte orașe europene sau chiar din Australia, nu e nimic ieșit din comun. Cam asta vezi peste tot, mai ales în zonele de litoral, mașini scumpe, oameni care iubesc sala și fac foarte mult sport. În momentul în care ajung în zone de litoral își expun corpul. Cam asta vezi și aici. Într-adevăr, în alte orașe din America nu vezi așa ceva, pentru că acești oameni au o problemă mare cu zahărul, v-am tot repetat, dar problema este cât se poate de reală și sunt foarte mulți supraponderali. Aici acea medie a scăzut, vezi ceva mai puțin, dar poate pentru America este ceva wow să vezi asta pe stradă. Pentru noi, europenii, aș spune că nu, chiar dacă voi fi criticat de cei care locuiesc aici, dar în momentul în care călătorești mai mult, o să vezi că am dreptate. Ce poate părea wow aici este o normalitate, în altă parte este valabilă și viceversa. Un alt lucru care îmi place aici, avem foarte multe terase, cafenele, fix ca în Europa. Asta poate și pentru că aici spiritul latino este în aer. Orașul nu are legătură cu America. Parcă te-ai teleportat într-un oraș latin, se vorbește spaniolă peste tot. Mă mir cum de nu scrie poliție în spaniolă pe aceste mașini, pentru că vânzători, ospătari, chelneri, toată lumea vorbește spaniolă.
la hoteluri, peste tot. Priviți și voi, mie îmi place foarte mult, are un aer de vacanță, foarte multe restaurante mexicane, cubaneze, italiene. Da, și mirosul de Italia. Din nou italiană. Un alt lucru care îmi place aici, poți să iei orașul la pas, mă refer la Miami Beach. Nu ai nevoie de mașină. Bine, mașina trebuie, îți aduce un avantaj, dar poți să te plimbi lejer peste tot. Poți să o iei la pas și este foarte bine când adâie vântul. Cred că am ajuns într-o zonă cu magazine. Nu știu dacă Miami este locul unde poți să faci cumpărături. Bine, în America sunt unele magazine unde găsiți prețuri foarte bune. V-am spus și în vlogurile trecute. Sunt unele magazine, cei care ați fost în America știți, unde poți să găsești lucruri foarte bune de îmbrăcat la prețuri mici, extrem de mici. Mă refer la haine de firmă. Priviți cum arată pe aici. Îmi aduce aminte de Australia, pe alocuri de Hawaii. Cam așa arată unele autobuze. Ar trebui să găsim un ferry în această parte a orașului pentru a merge pe partea cealaltă. Trebuie să mergem undeva la 20 de minute cu el. Am dat peste un parc foarte frumos, un oraș curat, fără să exagerez. Iar pe această parte am văzut foarte puțini oameni ai străzii. Cred că puteau fi numărați pe degete. Puțini. Mă așteptam la mai mult, dar se pare că nu. Sunt curios dacă pe partea cealaltă, în Miami, acolo unde trăiesc oamenii simpli, cu ghilimelele de rigoare, foarte multe șopârle, sunt curios dacă pe partea cealaltă este la fel, pentru că aici este scump, foarte scump. Ia priviți, această zonă seamănă puțin cu Dubai, aș putea spune, mică parte din Dubai, în care aici nu mai avem alge, dar nu cred că poți să intri în apă, de aici ar trebui să luăm un ferry. Și mai bine, este gratis, pleacă de aici și mergem până în downtown Miami, fix unde am eu treabă. Trebuie să mai așteptăm un sfert de oră. Văd că programul începe la 7 dimineața până la 7:30 seara, dar dimineața și seara circulă din 30 în 30 de minute în perioada mai aglomerată de aici, din această zonă. Până când vine, vreau să vă mai spun câteva lucruri. Vă spuneam că orașul s-a dezvoltat rapid, dar pe traseu a întâmpinat numeroase probleme. A trecut prin uragane puternice, crize economice, segregare rasială și diferențe mari între cartiere. Ca peste tot, în spatele acestor imagini frumoase au existat și există, din păcate, oameni care trăiesc greu, mai ales în comunitățile care munceau în construcții, în restaurante. După 1959, Miami s-a schimbat mult prin venirea cubanezilor care au fugit din regimul instalat în Cuba. Apoi au venit și alte valuri de imigranți din America Latină și din Caraibe. De aceea Miami nu seamănă cu imaginea clasică de oraș american. Aici influența latină este peste tot, cum vă spuneam și mai devreme, pentru că aceste lucruri le vezi, îți sar în ochi, mergi prin oraș și simți că nu mai ești în America. Am spus, de la mâncare până la politică, afaceri, totul este diferit. Aici avem o zonă pentru pescari. Am întâlnit acest lucru și în Australia. Avem și o masă unde peștele poate fi curățat. Același lucru și pe partea cealaltă. Poți să închiriezi un caiac. Toate că Miami Beach este scump, se poate și ieftin, ca peste tot. Depinde de tine, depinde ce vrei, ce așteptări ai. Adică poți să mănânci cu $100 la o masă de persoană sau poți să cheltui 50, dar 50 de persoane reușești, ceea ce nu este ieftin dacă e să comparăm cu alte locuri, dar ne aflăm în Miami Beach, ne aflăm în America, locul unde totul este scump. Gata, am plecat. În 20 de minute ar trebui să ajungem pe partea cealaltă, complet gratuit. Să știți că au făcut asta pentru a fluidiza traficul care se face pe podurile de legătură dintre aceste insule, pentru că până ajungem în Miami, în orașul propriu-zis, pe traseu avem 1, 2, 3 sau 4 insule micuțe, legate printr-un pod. Gata, iată-ne pe partea cealaltă. Aceeași problemă și aici, foarte multe alge prin apă. Haideți să vedem despre ce este vorba și cum arată cu adevărat Miami. Nu cred. Avem găini, avem pui. Ia priviți. V-am spus eu că mi-aduce aminte de Hawaii. Un cocoș care mănâncă
un picior de găină. Deja nu mai pot de cald. Pe aici se construiește peste tot, cum vedeți în spatele meu. Zgrienori, autostrăzi, poduri și pare că m-am întors în America pentru că merg de 10 minute, nu văd absolut nimic. De fapt, văd zgrienori, infrastructură, dar mor de sete. Încă nu am găsit să-mi cumpăr o apă. Mergem către downtown, centrul orașului, care este la 15-20 de metri de mers pe jos, de locul unde m-a lăsat acel ferry. Aș fi putut să iau un mijloc de transport în comun, care este gratuit, apropo, dar am zis mai bine eu la pas, mai vedem ceva interesant. Până acum nu a fost o idee genială, cred că sunt 40 de grade astăzi. Și aici avem foarte mulți roboți din aceștia care livrează. Haideți să continuăm exploratul. Am văzut astfel de roboți și prin LA și prin San Francisco, erau peste tot pe străzi și taxiurile fără șofer. Iată că sunt și aici în Miami, nu sunt peste tot prin America. Așa arată celălalt mijloc de transport în comun care este gratuit, care circulă până în centrul orașului. O curățenie de invidiat și pe aici. Să știți că Florida este al treilea cel mai populat stat din Statele Unite, după California și Texas. Are aproximativ 23,5 milioane de locuitori și, după cum bine v-ați dat seama, este unul dintre cele mai turistice state din America. În 2024 a avut un record, aproximativ 143 de milioane de vizitatori. Vă dați seama, mai mult decât populația multor țări, multor state europene, motiv pentru care avem hoteluri peste tot, plaje amenajate, parcuri tematice, porturi de croazieră și servicii făcute special pentru turiști. Ce fel arată această zonă! Vedeți, acesta este motivul pentru care evit să iau mijloacele de transport în comun. Dacă aș fi luat acel mijloc de transport, pentru că este gratis și te ajungi imediat din punctul A în punctul B, aș fi ratat aceste locuri. Îmi place că au lăsat și verdeață, pentru că dacă e să ne uităm în sus, suntem înconjurați de zgrienori. Nu știu dacă aș vrea să locuiesc aici, cu toate că ai foarte multe avantaje într-un astfel de oraș, te construiește în prostie. Un alt lucru important de menționat din punctul meu de vedere, în Florida nu există impozit pe venit. Cred că este unul dintre motivele pentru care foarte mulți oameni de afaceri aleg să vină aici. Uitasem că prin America aceste camioane trec prin orașe, avem și banane. Revenind, vă spuneam că nu există impozit pe venit la nivel de stat. Acest lucru atrage mulți americani cu bani, pensionari, firme și oameni care se mută aici din state mai scumpe. Dar în momentul în care toți acești oameni cu bani vin aici, să știți că lucrurile se complică, pentru că viața pentru localnici devine din ce în ce mai scumpă. Acesta este prețul pe care localnicii trebuie să-l plătească pentru această avalanșă de milionari. Am dat și peste Towerul din Miami, o sculptură modernă făcută ca simbol pentru Miami, care voia să se prezinte ca orașul tehnologiei, finanțelor și criptomonedelor. A fost dezvelită în 2022, are în jur de 1,5 tone și, după cum vă puteți imagina, este inspirat direct de pe Wall Street, făcută într-un stil futurist. Ideea din spate era clară, Miami voia să transmită că nu este doar un oraș de plajă și turism, ci și un centru pentru finanțe moderne, tehnologie și cripto. Acum, din informațiile pe care le am, Miami nu a reușit acest lucru, așa că Towerul reprezintă cel mult ambiția. Așa arată o stație. Aici avem mai multă mizerie. Chiriile au crescut foarte mult, nu doar prețurile. E plin de roboți pe aici, fiecare cu numele lui. Sunt la datorie. Eu văd mai mulți șomeri. Așteaptă. În momentul în care cineva plasează o comandă, un robot de aici răspunde. Sunt foarte mulți. Merge și ridică comanda, după care vine cu ea la tine. Acum știu la ce vă gândiți. Acești roboți au lăsat foarte multe persoane fără muncă, pentru că dacă nu erau ei, erau oameni care livrau. Acum se pare că această variantă este mult mai ieftină. Multe biserici catolice, Historic Jesus Catholic Church, sunt deschise, cred că da. Cam așa arată. Intri, te răcorești,
Afară e caniculă. Aprinzi o lumânare și mergi mai departe. În momentul în care este foarte cald, intri, te răcorești. Dacă este foarte frig, cum se întâmpla în Rusia, știți că am fost de sărbători de Crăciun, erau minus 26, minus 30 de grade, îngheța și echipamentul, intram în astfel de biserici pentru a mă încălzi. Cred că am ajuns în centrul orașului, este ceva mai aglomerat, ceva mai multă lume pe străzi. Să știți că Miami are de foarte mulți ani reputația unui loc unde banii murdari pot fi ascunși în proprietăți de lux, în zgârienori. Îmi place că au păstrat multe clădiri vechi, nu le-au demolat pentru a ridica zgârienori. Avem și arhitectură mai veche care schimbă puțin imaginea acestui oraș din sticlă. Nu înseamnă că toate clădirile scumpe au legătură cu asta, cu banii murdari despre care vă vorbeam mai devreme în alt răbățel, dar orașul a fost frecvent menționat în discuții despre firme paravan, cumpărători anonimi și spălare de bani prin imobiliare. Mai are și istoria anilor în care traficul de substanțe interzise a adus violența și foarte mulți bani în oraș. Între anii 1970-1980, orașul a devenit cunoscut pentru legătura cu traficul de substanțe interzise, traficul de făină, cum îi spun eu, iar o parte din banii aceia au alimentat economia locală, inclusiv piața imobiliară. Arată foarte bine această pizza. Pizza. Cred că acea perioadă reprezintă una dintre cele mai întunecate perioade din istoria orașului, dacă nu greșesc. În ziua de astăzi avem poliție din 50 în 50 de metri, nu exagerez. Cu toate acestea sunt în continuare probleme serioase aici, iar autoritățile au ținut să ne atenționeze încă din momentul în care am aterizat, încă de pe aeroport. Peste tot se auzeau avertizări, anunțuri în boxe care ne atenționau, ne spuneau să fim atenți la traficul de persoane. Dacă vă vine să credeți, aici oamenii au o mare problemă cu așa ceva, traficul de ființe umane. Un subiect sensibil pentru YouTube, din păcate nu pot să intru foarte mult în amănunte. Suntem în 2026, dar cele mai recente date complete publice pe care le-am găsit despre acest subiect sunt rapoartele publicate în 2025 cu cifre pentru 2024, iar Florida apare printre primele state din SUA la traficul de persoane, iar autoritățile spun că au identificat peste 19.000 de victime, aproape 1900 doar în 2024, doar că tot în 2025 Universitatea de Sud din Florida a publicat un studiu care contrazice asta. Ei spun că cifrele sunt mult mai mari. O să vă las studiul aici în caz că vreți să-l analizați. Ei estimează că amploarea reală este mult mai mare, peste 500.000 de persoane exploatate prin muncă și aproximativ 200.000 prin exploatare sexuală în Florida într-un an de zile. Așa că nu știu ce să zic. Diferența este foarte mare între un studiu făcut de universitate și datele oficiale ale poliției. Acum, da, trebuie să aveți grijă pentru că peste tot prin lume există astfel de persoane. Văd că aici se demolează o clădire. Cred că o să apară un alt bloc. Din câte am înțeles, această exploatare este mai mult în rândul localnicilor, adică turiștii nu sunt afectați, dar din nou, cine știe cum funcționează lucrurile cu adevărat, pentru că poliția spune una, oamenii care merg pe stradă, ca și mine, spun alta. Avem un Ferrari alb foarte frumos în parcarea unui hotel. Acum, mare parte dintre aceste mașini scumpe, supercaruri pe care le vedeți în Miami Beach sau prin clipurile din această zonă, să știți că sunt folosite de turiști, închiriate, dar cred că să luăm un taxi și să mergem pe partea cealaltă, pentru că trebuie să recunosc că acolo îmi place mult mai mult. Când vii în Miami, vii pentru apă, pentru plajă, pentru zona de acolo, vii pentru Miami Beach, peste tot închis, trafic foarte mare, așa că nu știu ce să zic, nu e o idee bună să-ți închiriezi o mașină. Țineți cont, acum ne aflăm în centrul orașului.
clar ai nevoie de mașină pentru a te deplasa, pentru că dacă în centrul orașului nu ai ce face, spre periferie, ce să mai spunem, aici avem patul unei persoane, mult graffiti, în sfârșit am dat peste un supermarket, sper ca de această dată să aibă prețuri afișate, urăsc locurile care nu au prețuri afișate, pe lângă faptul că nu au prețuri, au doar bere și suc, sucuri de toate tipurile, zahăr și iar zahăr. Au aici apă tare caldă. Asta urăsc cel mai mult în unele orașe americane. Ești în centrul orașului și nu găsești să cumperi ceva, nu găsești să-ți cumperi apă. Găsești sucuri, da, peste tot, cantități mari, sucul mai ieftin ca apa. Nu înțeleg cum funcționează și de ce o sticlă de suc este mai ieftină decât o sticlă cu apă. Asta este America. Aici cred că avem tribunalul. Ce ar trebui să fac? Să deschid telefonul, intru pe aplicație și să comand apă, să-mi aducă cu un roboțel din acesta? Nu ai loc de ei pe aceste străzi. Sau mai bine spus, cred că sunt mai mulți roboți pe străzi în acest moment în Miami decât oameni. Foarte multe găini. Sunt peste tot. A zburat în stradă. Prima persoană care vinde ceva pe stradă, hot dog, nu este foame acum. Aici avem oamenii care lucrează, programul s-a terminat, cântă cocoșii, se vorbește spaniolă. Ce să zic, bine ați venit în Miami, nu uitați să ajutați vlogul cu un like pentru că mă ajută foarte mult, nu uitați de hype și nu uitați să intrați și pe canalul secundar, acolo avem vloguri cu mâncare. Cred că am ajuns și în zona unde avem oamenii ai străzii, unde sunt grupați, dorm pe aici, pe jos, pe aceste bănci, sunt în această zonă. Ia priviți câte păsări de toate tipurile. Într-adevăr, aici avem o concentrație mai mare de oameni ai străzii, cred, după cum arată, oameni care au nevoie de ajutor. Asta și foarte urât. Repet, nu se compară cu ce am văzut în Los Angeles, cu ce am văzut în San Francisco, dar în această zonă este singurul loc unde am văzut așa ceva, adică o concentrație mai mare și prin Miami Beach. Sunt câțiva, dar foarte puțini. O să vedeți în momentul în care ne întoarcem. Aici sunt grupați. Doamna se spală. Nu este pentru prima dată când văd că acești oameni se spală, chiar dacă nu au casă, pur și simplu. În stradă își dau cu șampon pe cap și se spală. Iar pe lângă ei trec mașini de 200-300 de mii de euro, taxiuri fără șofer, roboți, cam așa este viața, de multe ori nedreaptă. Multe persoane în vârstă care dorm pe stradă. Prieteni, am revenit în Miami Beach, am plecat din Miami, am luat un taxi, $15 pentru aproximativ 9 km. Am plecat de acolo pentru că e ok locul, dar sincer nu este pe gustul meu, adică nu-mi place, nu e un oraș pentru vacanță. Ok, dacă mergeam în partea aceea unde este roata, acolo lucrurile sunt puțin diferite, dar nu. Pentru mine Miami înseamnă Miami Beach, pentru că aici este aerul de vacanță, o altă atmosferă, au apărut terasele pe trotuar, curățenie era și acolo, nu peste tot, dar era curat. Aici este, nu știu, o altă atmosferă, spiritul latino care predomină. Cred că acesta ar fi răspunsul. Trebuie să traversăm. Suntem în capătul opus al insulei, dacă e să comparăm cu locul de unde am început vlogul. Multe căsuțe de vacanță, prețuri la fel de mari, dar măcar simți că ești în vacanță. În această parte apa este curată, suntem lângă port, pe partea cealaltă a insulei, dar nu avem plajă. Sunt pietre, priviți ce frumos se vede. E ciudă că nu am intrat în apă, nu ai voie să intri, de fapt, în apă în această zonă, nu ai voie să pescuiești, nu ai voie să înnoți. Pe această faleză poți să mergi, vă spuneam și mai devreme, 12 km până în capătul celălalt al insulei. Fără doar și poate este cel mai frumos loc pe care l-am văzut până acum. Priviți și aici. Pentru că în momentul în care vrei o apă asemănătoare, mă refer atunci când este ea curată, nu astăzi, și vrei prețuri mici, adică apa curată să vină cu prețuri mici la pachet, trebuie să alegi o altă țară, să te duci spre Asia de Sud-Est. Aici este un loc perfect pentru a te răcori. O altă zonă frumoasă,
un ponton, putem merge până acolo în capăt. Cât de curată este apa în această zonă, dacă nu ar fi acele alge. Nu vreau să greșesc, dar cred că acesta este cel mai sudic punct al insulei. De aici începe plaja și continuă pentru 12 km. Aici avem o sală în aer liber, oamenii fac sport, ceea ce este foarte bine. Poți să-ți închiriezi biciclete electrice pentru că ai pe unde să te plimbi. Pe partea aceasta avem foarte multe terenuri de volei. Acum pe aici sunt semne cu fumatul interzis. Acum, care fumat o fi interzis, că miroase a iarbă peste tot. Dar să trecem peste. Dacă la început am fost dezamăgit, ați văzut și voi cum cum arată apa în continuare. Eu zic că am avut și am în continuare un motiv întemeiat. Pe parcurs lucrurile s-au schimbat. Miami arată fix cum mi-am imaginat. Pe acolo avem un Ferrari închiriat. Dacă e să scoatem algele din apă, Miami Beach arată ca în filme, aș putea spune. Îmi place foarte mult. Este, fără doar și poate, locul perfect pentru o vacanță, cu bune și rele, pentru că sunt aspecte negative și aici, ca peste tot. Partea aceasta arată foarte frumos. Problema este că ne aflăm departe de Europa, prețurile sunt mari. Am înțeles. La asta se referă toată lumea când spun că oamenii aici fac sală, că toți sunt bine făcuți. Se referă la această porțiune a plajei. Știți că nu este peste tot, doar aici, doar în această parte a plajei, pentru că de aici avem cam 700 de metri până la hotel, iar în partea cealaltă am fost zilele trecute și nu am văzut așa ceva pe plajă. Hotelul nostru se află undeva la jumătatea insulei. Acesta este Miami pe care îl vedeți în filme. Frumos, toată lumea se filmează, foarte mulți transmit live pe YouTube, pe TikTok. Să tot faci sport, cei ce pierd fac flotări, care face gimnastică. Din păcate nu este peste tot așa, iar pe partea opusă, plaja este în spate, dar ați văzut-o la început, nu mai mergem acolo, pentru că o să avem parte de o altă dezamăgire. Peste drum, pe partea aceasta avem terase, cluburi, muzică, vedeți și voi, $5 o bere, $7 un pahar cu vin, $9 un cocktail, margarita, $10, sangria, $8, $5 cartofi. Pe partea aceasta avem înghețată, nu arată rău, ocupă $8,50, $9,62, vedeți cum arată. Adică dai mai mult, dar nu ești dezamăgit, pentru că am fost prin foarte multe locuri, chiar și prin Asia de Sud-Est, chiar și prin Thailanda, unde prețurile erau mari, foarte mari, iar serviciile sau locația lăsa de dorit. Aici măcar nu-ți pare rău că dai ceva mai mult, mâncarea este foarte bună, totul de fapt este foarte bun. Acum aducem din nou în discuție calitatea produselor, pentru că știți cum este mâncarea în America, adică toată lumea vorbește despre asta. Pot spune că depinde foarte mult de oraș, depinde de stat. Anul trecut și noi aveam această impresie, părere, cum că mâncarea în America este peste tot dezastruoasă, catastrofală. Ei bine, de această dată, dacă ați urmărit vlogurile din urmă, în Texas lucrurile s-au schimbat. Mâncarea a fost diferită sau am dat noi peste locuri, peste oameni care ne-au arătat, ne-au prezentat locurile într-un mod diferit. Cert este că acolo am găsit și mâncare bună, de calitate, prețuri pe măsură, chiar și în acele condiții zahărul predomină, adică oamenii aceștia nu pot fără zahăr, fără dulce, nu înțeleg de ce. Chiar dacă foarte multe băuturi au scris mare 0 zahăr, au foarte mulți îndulcitori, adică sunt mai dulci decât băuturile cu zahăr, dar da, nu știu ce să zic, la acest capitol încă sunt dezamăgit. Sunt sucuri care au 60% zahăr, 55, 40, deja e sirop. Când ești într-un loc ca acesta, nu prea ai de ales. Trebuie să dai $20, $19 pe pizza sau 17 pe una doar cu pepperoni, 20, aceasta cu ketchup, barbecue, de Doamne ferește, nu știu dacă aș mânca așa ceva. Prosciutto crudo și burrata, $19. Ideea este că și aici, ca peste tot în lume, dacă nu ai bani, dacă nu ai un venit stabil, ajungi să mănânci tot felul de tâmpenii. Haideți că am intrat puțin la răcoare. $10 un carton cu ouă. Sunt 2, 3, 2, 4, 6, 18 ouă.
10 dolari. Brânză, foarte multe tipuri de brânză, foarte multe din Columbia, 8-9 dolari. Măcar aici prețurile pe care le vedeți la raft sunt prețurile bune, pentru că până acum în America vedeam prețul plus taxe, iar la casă aveai un alt preț diferit. Voiam să vedeți și carnea, motiv pentru care am zis să filmez. Aici am găsit carne, 10 dolari, 400 de grame. Șuncă, aici avem carne procesată și aici avem vită, 10 dolari la fel, 350-380 de grame. Coastă de porc congelată, 20 de dolari, un kilogram și jumătate, undeva pe acolo. Ciocănele de pui, 3 dolari, un kilogram 300, nu este scump deloc. Acum, dacă are sau nu hormoni, nu știu, după preț s-ar putea să aibă. Aici avem porc, 6 dolari, 700 de grame. Din nou, bucată de porc, picior de porc, un kilogram jumătate, 12 dolari. Sucuri, un galon, suc de lămâie, 4 dolari. Aproape 4 litri, 3 litri 78 are galonul, 4 dolari, nu este mult, dar dacă e să ne uităm cât suc este acolo, cu adevărat, ton, 5 dolari în apă, nu văd cantitatea, 142 de grame, 5 dolari, 3 dolari, 500 de grame, 400 și ceva de grame, acestea au făcut mucegai și cireșe, 5 dolari, la fel, 400 de grame, portocale pe jumătate stricate, mere, 2 dolari 20, 400 de grame, și avem piersici, pepenele, 5 dolari, bucata, cred. Trebuie să vedem și uleiul, uleiul este de porumb, 3 dolari 60, cât are? 470 de mililitri, ulei pentru salată, 1 litru, la fel, 5 dolari. Vine vorba de cartof, 1 dolar 60, 400 de grame. Cartoful dulce, 2 dolari, la fel, pentru o jumătate de kil. 5 dolari jumătate de papaya, care nu arată bine deloc. S-a stricat și aceasta. Apă, și apa este scumpă aici. Aceasta este cea mai ieftină, sticluță mică, 1 dolar 29. Fanta de ananas, 4 dolari. Fanta de portocale, la fel, 4 dolari, 4 dolari, 5 dolari, la fel și Coca-Cola și Sprite-ul. Au 2 litri, ce-i drept. San Pellegrino, 4 dolari, are 1 litru, nu, 750, 4 dolari kilogramul de vinete, 4,50, 400 de grame de roșii. Aici avem lactate, un galon, 7 dolari, 6 dolari, depinde de marcă, avem și la 8 dolari, iaurturi foarte bune, 16 grame de proteină, fără zahăr adăugat, 970 de grame, 9 dolari, ce ne arată 10 mg de colesterol, 6 grame de carbohidrați, 6 grame de zahăr în total, 16 grame de proteine, 0 grăsimi, aici scrie probiotic, iaurt, la fel, 900 de grame, 4 dolari, haideți să vedem pe spate, 5 mg de colesterol, 13 grame de carbohidrați, zahăr 13 grame. Aici scrie și avem 0 zahăr, dar 0 zahăr adăugat, pentru că total zahăr 10 grame și 25 de miligrame de colesterol, nu știu dacă se vede pe cameră, așa că 0 zahăr are cu 20 de miligrame de colesterol mai mare. Nu știu care e mai bun acum. Așa arată chefirul, de la 7 la 6 dolari, 7,50, probiotic. Nu știu, când le văd așa cu fructe deja nu mai e. Mie îmi place chefirul, îmi place și laptele bătut, 10 mg de colesterol, 18 grame de zahăr. Da, deja pentru mine pică când văd zahăr și văd colesterol mult. Avem și Corona, 4 dolari 50, are aproape 1 litru, este mare, sticlă mare de Corona. Avem și Corona la 1 litru și 1 litru jumătate, cred, da, ceva de genul. Priviți acesta, spre exemplu, are 60% zahăr, 56 de grame de zahăr. Iar la Fanta, dacă ne uităm, 88% zahăr. Așa scrie aici, 88%, 44 de grame. Acolo avem primăria, tocmai am trecut pe lângă ea. Suntem pe o stradă paralelă cu cea pe care ați văzut-o mai devreme, cea cu terase, cluburi, avem hoteluri, primăria, după cum ați văzut. Avem și multe persoane care
lucrează. Încă nu am văzut oameni ai străzii, cu toate că zilele trecute am văzut câțiva pe aici. Banca Americii, cum a venit răcoarea între ghilimele, terasele sunt pline, au apărut și aceste mașinuțe. Toată activitatea am observat că este concentrată aici, pe această parte a insulei, lângă apă. Dacă mergem pe strada paralelă, locul este mai pustiu. Hai să vedem cum sunt prețurile. Guacamole $13, tacos $18, între 19 și $20 un burger, 24 un steak cu cartofi prăjiți, paste, $32, paste cu, sunt cu lobster și creveți, pasta bolognese $22. Multe restaurante cu specific italien, aici avem coaste de porc, ribs $36, steak. Arată bine, dacă te uiți prin farfuriile oamenilor, arată foarte bine. O să mâncăm și noi. Mai întâi o să mergem pe plajă, pentru că vreau să văd dacă s-a schimbat ceva. O să încheiem vlogul acolo. Iar partea cu mâncarea va fi pe canalul secundar. Știți foarte bine, linkul în descriere. Acolo o să vedeți tot ce mâncăm noi prin țările prin care ajungem. Mâncare tradițională, street food, ciudățenii, de toate. Așa că o să găsiți linkul în descriere. Acum haideți să traversăm și să mergem pe partea cealaltă, pentru că nu mai pot, îmi este foame. Prieteni, am revenit la plajă. Am zis că poate în al 12-lea ceas lucrurile vor sta mai bine, dar nu, ia priviți. Acum o să miros a pește. Priviți ce e aici. Este de Doamne ferește, mare păcat. Am avut ghinion, văd că salvamarii au plecat. Tractoarele într-adevăr trec și amestecă, dar în apă pur și simplu nu au ce să facă. Cam atât pentru astăzi, cam atât din această parte a Americii. Cu siguranță o să revenim pe viitor. Haideți să urcăm aici, văd că salvamarii au plecat. Să vedem cum se vede. Bine, au închis totul. Păcat, mare păcat, dar asta este. Așa am găsit, așa vă arătăm. De fapt, asta am găsit, asta vă arătăm. Fără pic de editare, cum v-am obișnuit. Să spuneți cum vi s-a părut. Nu uitați să vă lăsați părerile în comentarii, nu uitați să distribuiți vlogul pentru a ajunge la cât mai multe persoane. Pe mine mă ajută foarte mult. Nu uitați să apăsați și hype, ajută. Puncte de fidelitate, am înțeles că s-ar traduce în limba română. V-am spus, YouTube vine din când în când cu fel de noutăți care spun ei că ajută creatorii de conținut. Cred că mai mult derutează oamenii care se uită, dar asta este, trebuie să ne conformăm. Cam atât, vă mulțumesc pentru că ați rămas până la final. Ne vedem data viitoare într-o nouă aventură. Până atunci vă spun numai bine!